Sunt Olga de la Sehar și vreau să vă prezint cum se face la noi la țigani în sarmalele de sărbători și vă arăt cum să prepar. Să punem de prima dată morcov ras pe răzătoare. După aia să pune ceapa rasă pe răzătoare. După aia să pune bulion făcut de casă, de casă, din grădină. După aia să pune orez. După aia să pune păstrănac ras pe răzătoare. Ca să-i dă o aromă. După aia să pune pastă de bulion în sultană. Matie, uite să pun și de la mine, mă dă. Bun. Sultană. Și după aia să pune vedete. Secretul gustului. După aia să pune cimbru. Și acum să prepar. S-a amestecat bine ca să fie amestecat să aibă gust mai bun. Trebuie amestecat bine. Avem aici preparatul pentru 1000 de sarmale. Avem oaspeți mulți în invitat. Și trebuie să facem ca să ajungă. Trebuie amestecat bine, să nu rămână neamestecat ca să iarbă mai bine, să aibă un gust bun. Acum se vede. Trebuie balza. Acum trebuie să tăiem foaia pe jumătate. Și asta e sarmale ca la Sehaia.
Nu se rog niciun. O să fie aranjate toate sarmalele, 1000 de sarmale pentru oaspeții noștri, tigeri. O să fie așezate aici în oala noastră, care facem în fiecare an în ea. În fiecare an de Crăciun. Și o să așezăm toate sarmalele după ce o fi gata. Vă mulțumim. Vă așteptăm la masă la noi la sarmale.